Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. Așa cum ați văzut în titlu, vreau să văd ce mesaje are Universul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această filmare. Avem numărul 1, cristalul argintiu, numărul 2, cristalul albastru. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană sau poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani. Cum simți tu, așa procedezi, poți să asculti și ambele numere și la final să-mi spui care a fost cea mai bună variantă pentru tine. Și acestea fiind spuse, hai să vedem așadar. Începem cu numărul 1, cei care ți ales cristalul argintiu. Hai să vedem. Mesaj, da, pentru numărul 1. Încep cu un sfat din partea unui oracol foarte drag mie, nu l-am mai folosit de foarte mult timp, câțiva ani, cred. Hai să vedem. Un sfat, un mesaj de la oracol pentru numărul 1. Nu presupune niciodată nimic. Nu face presupuneri inutile. Mesajul este așa. Indiferent de relație, noi pornim de la premisa că ceilalți știu tot ce gândim. Și deci nu mai trebuie să precizăm ce anume ne dorim. Noi pornim de la premisa că ei vor face ceea ce ne dorim, pentru că ne cunosc foarte bine. Dacă nu fac ceea ce ne dorim, ne simțim răniți și ne gândim cum ai putut să faci asta, ar fi trebuit să știi. Deci eu cred aici pentru numărul 1 că e vorba și despre comunicare, da? Despre a comunica sincer în legătură cu dorințele sufletului tău, în legătură cu ceea ce tu îți dorești să se întâmple. Cumva aici ți se cere clar să spui, da? Că ai nevoie de atenție, că ai nevoie de iubire, că ai nevoie de un anumit lucru. Deoarece aici, din ce văd eu, aveți în jur persoane care nu vă pot înțelege foarte bine. Da? Adică suntem doi spirituali și telepatici, da? Până la un punct. Da? Bun. Hai să vedem acum și un mesaj din partea oracolului numerelor, să vedem și numărul norocos pentru tine în următoarele 24 de ore. Avem inspirație, creație, numărul 36, foarte important, aici avem. Mai avem 3, 6, 9, 63. Este un moment în care ai foarte multă creativitate, da? Este un moment în care tu gândești foarte mult, îți faci foarte multe gânduri, dar ce mai văd aici este că poți să fii și într-o perioadă de abundență, da? Deci e ca și cum înveți ceva, creezi ceva. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta pentru tine. Avem aici un bărbat supărat, da? Un personaj, fie e un bărbat mai în vârstă, fie e vorba de cineva care a trecut, da, printr-o separare sau cineva care are probleme în dragoste. Mai putem să discutăm și despre un personaj care plânge după trecut, da? Cineva aici puțin trist. Ce mai văd e faptul că unii dintre voi poate încă sunteți cu gândul la cineva din trecut, la o relație pierdută sau la o colaborare care nu mai funcționează. Ce mai văd aici e că ai în mintea ta pe cineva care fie are probleme în dragoste, fie persoana aceasta are probleme cu ideea de relație, la modul general vorbind. Hai să vedem, mai vreau să vedem. Avem femeia, dragostea, Constanța și drumul. Deci parcă, uite, dacă ești femeie, parcă te gândești aici cu dragoste la drumul acestei persoane. Poate aștepți să te întâlnești cu acest om, iar în alte cazuri este vorba și despre o hotărâre pe care cineva o are de luat. Hai să vedem în continuare. Deci e clar, avem pe cineva trist aici, supărat, în legătură cu o pierdere. Parcă poartă doliu. Ia uite. Poate e cineva care are probleme în general cu ideea de relaționare. Mai poate să fie și o problemă de sănătate la dublu a cuiva din jurul tău, da? Despre care urmează să afli. Da. Din ce văd eu, acest bărbat, da, acest om, fie, nu știu, a călcat strâmb, fie este o persoană care
nu e atât de fidelă sau nu e atât de sinceră, în schimb are așteptări, da, și își dorește fidelitate. Parcă este o persoană duală. E și cineva căruia îi pare rău după ceva ce a făcut. Hai să vedem în continuare. Ce avem aici? Văd o ceartă care continuă, da, în următoarele 24 de ore sau poate să fie chiar o discuție interminabilă legată de ideea de relație, legată de ideea de colaborare în unele cazuri. Dar ce mai văd aici e că unii dintre voi e posibil să auziți de un cuplu din jurul vostru care are probleme și voi să fiți nevoiți aici să împăcați, da, acea persoană. Văd aici energia clară a unui bărbat care pe de o parte e fidel, da? Pe de o parte e ca un prieten bun, îți este alături. Nu vă gândiți doar la dragoste, poate să fie un prieten, poate să fie cineva din familie. Este o persoană care pe de o parte e bună, pe de altă parte nu are gânduri chiar atât de sincere. Și aici văd că urmează o discuție puțin complicată. Hai să vedem în continuare ce cu boala asta. Avem judecata și norocul. Bun, deci văd aici o hotărâre norocoasă pentru tine. Fie apare o însănătoșire, fie aici este vorba despre o veste bună care apare legată de sfera financiară, iar unii parcă reușiți aici să rezolvați ceva legat de niște acte, de o instituție. Poate are legătură cu zona medicală sau pentru alții poate are legătură cu o problemă legală. Dar văd clar aici un noroc pe care îl aveți. Parcă rezolvați ceva legat și de bani și de o boală, de ceva. Mai vreau niște mesaje. Uite, aici urmează să ai un cadou, o surpriză. Un cadou, dar cineva parcă vine pe nepusă masă. Cineva parcă îți face aici o surpriză extraordinar de mare sau poți să rămâi surprins de o problemă pe care cineva o are. E ceva ce apare deodată. Și uite, e vorba de un bărbat aici. Cineva care fie așteaptă un mesaj, fie este vorba despre o persoană care îți urmărește orice mișcare. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Ei, deci în 24 de ore ce văd eu aici? Un drum și o rezolvare, da? Sau cineva care vine cu o cheie către tine, cu un secret, cu o rezolvare, cu o soluție absolut fantastică. Și avem dragoste și turnul. Deci, pentru cei mai mulți dintre voi este vorba și despre o hotărâre în dragoste sau despre o persoană extrem de hotărâtă. Dar este vorba clar aici fie despre o relație oficială, fie unii mergeți undeva într-un loc cunoscut, dar este un loc de suflet. Uite, parcă e cineva aici la o vreme de seară care vine către tine, care îți dă o veste. Dar, uite, deci tot mi apare aici ca un fel de ceartă, da? Un fel de vreme rea. Cineva tună și fulgeră. Putem să discutăm și despre un moment puțin mai întunecat, da? Mai vreau o carte din tarotul meu. Și mai avem așa, veste rea cu gelozie. Deci cineva aici care îți dă o veste mai puțin plăcută, da? Care îți creează gelozie. Apoi avem așa, ești lăudat, onorat și o casă străină. Poate o persoană care este geloasă aici, nu știu, pe succesul tău, pe felul tău de a fi. Avem bucurie mică și o companie plăcută.
întâlnire pe care o ai cu cineva, care ți aduce o bucurie mică, dar așa cum am zis, totuși eu văd aici o surpriză mare de la acest personaj. Cineva care deodată vine spre tine, te întâlnești pe stradă cu această persoană. E o întâlnire așa pe neașteptate. Numărul 1 e clar aici o surpriză pe care o aveți. Da? Primiți o veste care vă surprinde destul de mult. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Dacă ați rezonat cu mesajele și dacă vă place acest tip de citire, nu uitați să-mi dați un like, să lăsați un comentariu, să distribuiți videoclipul, m-ar ajuta foarte mult. Și dacă vreți, puteți să rămâneți și pentru numărul 2, nu e nimic greșit în asta. Vă aștept cu drag și acolo, dacă vreți. Să vedem pentru numărul 2, cristalul albastru. Da? Ce spune acest oracol? În primul rând, un mesaj de la oracol pentru numărul 2. Poți să te gândești la ceva sau nu. Eu oricum cer mesaje și cer îndrumare pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Wow! Numărul 2. Atenție! Fă întotdeauna tot ceea ce îți stă în puteri. Onorează-te pe tine însuți. Deci, numărul 2 e foarte clar mesajul. Este despre a te respecta, despre a te iubi și indiferent ce se întâmplă în următoarele 24 de ore, oracolul spune că e nevoie să te pui pe primul loc, să-ți vezi acea coroană pe care o ai pe cap. Și avem așa mesajul. Onorează bărbatul sau femeia care ești. Asumă-ți riscul de a-ți manifesta visul. A acționa înseamnă a trăi plenar și a te exprima pe tine însuți. Deci este despre a acționa așa cum simți și este despre a te pune pe tine pe primul loc, despre a te iubi. Numărul 2 aici poate să fie și o problemă legată de stima de sine. Acum știți cum e, cât ne iubim pe noi, așa ne iubește și universul sau așa ne iubesc și ceilalți. Bun, hai să vedem un mesaj din partea oracolului numerelor. Să vedem mesajul pentru numărul 2. Ok. E despre putere, este despre a te înălța acest mesaj și avem numărul 35, 3, 5, 53, 8. E ca și cum îți cresc aripi, e ca și cum te înalți, te eliberezi, văd puritate, văd inocență, văd o creștere, o eliberare, o schimbare, o informație care schimbă lucrurile. Hai să vedem ce spune și acest tag. Numărul 2. Avem judecata și vizita, da? Cineva care vrea să vă întâlniți. Poate să fie și faptul că aici a fost sau urmează o discuție ciudată în legătură cu ideea de dreptate, adevăr, poate în legătură cu actele sau chiar cu zona juridică. Cineva care vrea să vă întâlniți să clarificați ceva. Mai vreau o carte. Și avem bărbatul și gânditorul. Deci numărul 2, uite, dacă ești femeie, e cineva aici care se gândește la tine. Cineva care vrea să se apropie de tine. Dacă ești bărbat, văd aici o întâlnire cu un prieten sau faptul că te gândești foarte intens să te întâlnești cu cineva, da? Să clarifici o situație. Mai vreau o carte. Despre ce e vorba? Ei, cineva aici care are foarte mare speranță să vină către tine și să comunicați, să vă apropiați mai mult unul de celălalt. Este o persoană importantă aici.
Cineva se gândește mult să vină către tine, să se apropie de tine. Pentru numărul 2 avem așa o bucurie neașteptată, da? Legată de o întâlnire, o relație. Poate e cineva care să face o surpriză, dar pentru alții poate să însemne și o persoană aici glumeață, energică, plină de viață. Este o persoană care e ca și cum vine către tine într-un mod ciudat. E ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Avem din nou surpriză, sfârșitul și răscrucea de drumuri. Deci, cineva care e foarte hotărât aici să pună capăt unor indecizii sau cineva care e foarte hotărât să meargă pe un anumit drum, pentru că văd aici ca o răscruce de drumuri. Deci niște alegeri pe care cineva le are de făcut, o oarecare indecizie. Deci pentru numărul 2 văd aici o persoană hotărâtă să iasă dintr-o situație complicată. Cineva nu știe ce să aleagă. Poate e o persoană care e solicitată în mai multe direcții, în mai multe drumuri sau de către mai multe persoane. Din nou avem ideea de drum, soare și inel. Ei, dragilor, aici în 24 de ore văd eu că se clarifică ceva legat de o călătorie, da? Poate cineva care vine către tine sau o invitație pe care o primești undeva. Și are legătură cu o relație sau are legătură cu ideea de colaborare, căsătorie. E un succes aici, e o bucurie foarte mare. Unii poate cunoașteți pe cineva, alții din contra, parcă așteptați pe cineva să vină către voi. Este un personaj aici foarte hotărât care vine. Sau auziți de persoana asta de undeva de la drum, că ia o hotărâre, că se află într-o situație bună. Uite, e cineva care e foarte fidel, e prietenos, e aici lângă tine. Să vedem ce părere are și tarotul meu. Ei, și tarotul meu vorbește, uite așa, o întâlnire cu drum lung și cu bani mulți. Deci, poate este și o propunere aici legată de o călătorie în străinătate sau o călătorie mai îndepărtată. Pentru alții văd aici că rezolvați ceva ca prin magie, legat de bani, legat de partea materială, legat de încredere. E o decizie pe termen lung. Mai văd aici. Poate o persoană cu care te întâlnești de mult timp, dar văd aici clar, uite, că e cu realizarea dorințelor. Avem așa, cununie, relație, bărbat matur și persoană plăcută. Cineva care vrea pace, cineva care vrea să se apropie de tine. Dar mai avem surpriză, boală, pagubă, pierdere, lacrimi și persoană vicleană. Parcă e cineva căruia îi pare rău după o pagubă, după o pierdere, după o minciună, după ceva ce a făcut. Și avem totuși și lacrimi, deci e o persoană și înlăcrimată aici, dar care are probleme. Probleme legate de încredere, probleme legate de bani. Dar mie așa mi se arată, da? Deci mi-a ieșit de 2 ori ideea de drum, întâlnire, rezolvare.
Nu. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.